Salut, bine v-am găsit la o nouă colecție pe anul 2024-2025. Avem aici un coleg de la Bun Spyro de pe Telegram și hai să vedem cine a trimis. Începem cu un pachet de petarde cu 3 focuri, Barbarossa de la Tropic. 50 de bucăți în pachet. În continuare avem 2 seturi de grum de la Enigma 8 grame. Foarte bune astea. Sunt cele de anul trecut, an de fabricație 2023. 2 seturi de FP3-uri de la Tropic Fire. Prima oară când văd așa ceva, FP3-uri de la Tropic Fire. Un set de Mamba 1 de la Enigma, de astea cu fitil. An de fabricație 2021. Cam așa arată. Aceeași construcție specifică celor de la Arpi. Bun, mai avem un set de circobițuri de la Enigma. Zece seturi de Piccolo mini one shot de-astea. Dar nu mai stau să le scot de aici, că și așa s-a răsturnat unul, s-a umplut de praf pe acolo. Și să începem cu bateriile. Avem de la Borgonovo o baterie Lily Magnolia Red 22 de mm. Apocalipsa sau Apocalipsa, nu știu, Enigma, tot 16 focuri, 20 de mm. Continuare o baterie Willy, 9 focuri, Tropic Fire, nu, 8 focuri, 8 focuri are asta. S-a rupt un pic aici, dar n-are nimic. Tot Tropic Fire, 16 focuri, 30 de mm. Și ultima baterie, Yoda, 49 de focuri, 20 de mm. Le așez pe toate și revenim cu un cadru de final. Bun, cam astea sunt produsele. Nu uitați, dacă v-a plăcut, să dați și voi pe butonul de like, un subscribe și noi ne auzim la alte compilații și ce o mai fi. Hai, vă pup!